Salutare! Dacă sunteți de mai mult timp pe canal, probabil ați observat deja că am achiziționat mai multe scule de la Parkside Performance. Scule care sunt fără acumulator, anume mașina asta cu impact și un pendular sau șuricel, cum îi spunem noi. Așa cum am zis, nou acumulator, nici încărcător. Am cumpărat un set din ăsta separat, de 2A. Aștept modelul de acumulator de 4A. Probabil, cum ați mai și văzut, am pur mașina asta tot cu un acumulator de 2A, care are în dotare și un încărcător Parkside Performance, care încarcă mai repede, un încărcător rapid. Ce o să facem azi? O să vedem diferențele între un încărcător rapid și unul standard, ceea ce am aici în această cutie. Inițial, azi trebuia să avem altă temă la clip cu această bormașină versus cheia dinamometrică, să vedem cât Nm scoate, dar o facem săptămâna viitoare, deoarece vremea nu ține cu noi azi. Ok, o să apropii cadrul și o să vedem mai în detaliu ce e în cutie. Am pregătit aici și un prelungitor pentru a le băga în priză, să vedem și diferențele și în interior și pe exterior. Bun, înainte de a desigila cutia, aș vrea să vă rog să vă abonați la acest canal dacă nu sunteți deja. Probabil v-ați sătura să vă zică toată lumea asta, dar asta ajută canalul. Algoritmul YouTube recomandă clipurile mele și canalul mult mai mult și asta duce la o creștere a canalului. Deci dacă vreți să ajutați, abonați-vă. Mai mult de atât, puteți să apăsați și pe clopoțel. Și mai mult de atât, să dați un like la clip. Ok, să terminăm cu asta și să vedem ce avem în pachet. Manualul de utilizare. Bineînțeles, are și limba română, are mai multe limbi. Trecem peste. Încărcătorul, care deja vedem că e ceva mai mic decât celălalt, dar îl lăsăm deoparte. Și acumulatorul, care vine aproape încărcat full. Acumulator care are 40W, după cum se vede aici, 2000 mAh și 20V. Modelul PAP20A1. Cel care l-am eu de la bormașina Performance e același model, PAP20A1, tot 2000 mAh, dar are 36W. De ce? Nu știu. Și o diferență, nu știu dacă pot eu să o surprind, sunt celulele din interior. Cel de 36W are celulele verzi, iar cel de 40 le are albastre, ca și culoare, mă rog, înțelegeți voi. O să îi comparăm și pe ăștia să vedem dacă e vreo diferență. Ok, deci ceea ce poate știți cu toții, acumulatorii ăștia sunt litiu-ion, garanție 3 ani, care la încărcător, dacă o desfac, o să o pierd. Din experiență vă spun că ăsta îl încarcă un acumulator de ăsta în aproximativ 30 de minute, mai exact 31-32 de minute de la zero, iar ăsta, din câte știu, într-o oră. Deci e dublu ca și durată. Să vedem ce avem aici. La prima vedere sunt foarte asemănătoare. Singura chestie este un pic mai voluminos și are acest bombeu aici în spate, unde scrie și Performance. Etichetele lor o să le luăm pe rând să se vadă mai bine. Ăsta 4,5A, 120W. Iar ăsta 2,4A, 65W. Pardon. Bun.
o să le și desfacem, dar prima și prima dată o să le băgăm în priză. Așa cum am zis, am un prăjitor lângă mine. Asta e acumulatorul nou. Băgăm la încărcat. Se aprinde roșu. Și e liniște totală. La celălalt. La fel. Se aprinde roșu. Și avem un ventilator aici care se face simțit prin zgomot. Ok. Am tras acumulatorul, se oprește. Am pregătit o mică șurubelniță pentru a-i desface. Da, uite un lucru foarte interesant. Ăsta se desface cu o șurubelniță plus sau cruce. Cam asta e cel normal și cam asta e cel performance, cel rapid. Deci vedem ceva piese supradimensionate față de astea, cel performance. Toate piesele sunt mai mari decât la cel normal. Plus ventilatorul. Da, deci practic asta e diferența. Eu o să le bag în priză acum, dar voi să nu faceți ca mine. Deci, ceea ce fac eu, fac pe răspunderea mea. Voi să știți că pierdeți garanția dacă vreți să faceți. Eu îmi asum asta. Aici se aude ventilatorul. Ok. Deci încă o dată vă spun, voi să nu faceți lucrul ăsta pentru că nu e ok și de la garanție și e periculos pentru că vă puteți electrocuta. Ok. Acumulatorii pe exterior par foarte similari. Văd în plus aici, nu cred că se vede pe cameră, este gravată ceva, o serie, niște cifre. Pe acumulatorul cel nou nu există așa ceva. Iar pe spate
diferă puțin și eticheta. Aici avem Parksa X20, grupul, și aici nu scrie, dar avem câteva deosebiri. Ca și fabricație, ăsta e a doua 2020, iar ăsta este a șaptea 2019. Deci foarte, foarte mare diferență de fabricare nu între ele, dar toți acumulatorii care îi găsesc de 2 amperi sunt de 40W, nu de 36. Ceea ce oferă un plus de putere, dar nu știu de ce e diferența asta. Probabil furnizorul de celule, nu știu. Ok, cam astea fiind spuse, hai să încercăm și acumulatorii. Ăsta e cel de 40. Stăm la maxim. Deci practic merge la fel. Pare mie sau răspunde ceva mai bine la cel de 36W? Probabil ești ceva mai încărcat. Da, e mai încărcat într-adevăr, dar în fine. O să revin cu diferența în cât încarcă ăsta exact, pentru că ăsta v-am spus 31-32 de minute dacă e descărcată la maxim. Iar acesta urmează să vă spun. Aveți în descriere și linkuri către sculele astea, inclusiv asta și alte produse de la Parkside. Și până data viitoare, ca de obicei, nu uitați să vă abonați, vă salut, la revedere!